Doamnelor, domnilor, bună seara, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Dreptul la Sănătate. În această seară, alături de doamna dr. Florinela Bălan, specialist în medicină holistică, vom vorbi despre saltul spiritual esențial în vindecare. Vă spun bună seara, doamna doctor, și vă mulțumesc pentru faptul că și în această săptămână sunteți alături de argeșeni și toți telespectatorii noștri ce ne urmăresc atât în țară cât și în străinătate. Vă mulțumesc că mă găzduiți în televiziunea dumneavoastră. Vă mulțumesc dumneavoastră personal ca moderatoare pentru că sunteți deschisă și dezvoltată în astfel de lucruri. Știu că aveți, cum să zic așa, niște lucruri ascunse pe care telespectatorii nu știu, așa, niște preferințe legate de acest lucru și vă fac plăcere astfel de discuții și astfel de subiecte. Deci mă simt ca acasă, miercurea, la Dreptul la Sănătate, împreună cu telespectatorii din țară și din străinătate. Sunt puțini medici care raportează medicina la credință. Dumneavoastră, pe parcursul emisiunilor, chiar punctați acest aspect. De fiecare dată am sesizat acest lucru și este foarte important. Am sesizat că medicina holistică se raportează permanent la suflet și la Dumnezeu. Sigur că da. E normal, pentru că știți că medicina holistică reprezintă o nouă paradigmă de vindecare și aceasta este singura deocamdată, pentru că eu sunt convinsă că o să mai apară și alte perspective medicale legate despre această viziune 4D, știți, a ființei umane, și despre bolile sufletului și despre vindecarea sufletului, pentru că știți că sufletul este cel care coordonează ființa umană și atunci e normal și firesc să vorbim despre cum vindecăm cel mai important lucru din corpul omului, adică sufletul. Pentru că o să vedeți că saltul spiritual este o formă de vindecare a sufletului și, într-adevăr, această abordare de obicei o face și religia sau o face mai întâi religia, dar și preotul, știți, sub harul Duhului Sfânt, vindecă, că știți că preotul e un vindecător, prin actul spovedaniei, sufletul încărcat, așa, știți, de agresat de păcatele umane, că pentru că așa ne ducem noi la biserică, la spovedanie, cred că și noi asta vă spovediți. Nu, ca toți. Și atunci noi ne ducem cu aceste păcate pe care cumva preotul ne pune, ne solicită, ne provoacă să ni le găsim înainte ca să avem ce spune, știți? Și trebuie să știți că aceste păcate umane se numesc așa: mânie, mândrie, ură, invidie, frică, cu care și noi lucrăm în lumea medicală și psihologii lucrează cu asta și la noi aceleași păcate se numesc altfel. Noi le numim devieri, virusări ale minții. Practic, și preotul și noi lucrăm cu aceleași lucruri. O să vedeți, pentru că lucrăm cu ființa umană și ea este cumva la mijloc între. Deci e o legătură strânsă. Sigur că da. Deci noi lucrăm cu același lucru. Dacă ținem cont că sufletul, cum spuneam, este cel care coordonează ființa umană în corp, cu atât mai mult în această cercetare, să zicem, despre boală și despre vindecare, trebuie ca medicii vindecători, când mă refer la medici vindecători care și-au propus să vindece. Știți că de obicei medicina nu vindecă decât tratează. Deci acești medici vindecători trebuie să se aplece întotdeauna spre exemple de vindecare. Și un exemplu de vindecare este în actul spovedaniei de fiecare dată când ne spovedim și apoi ne împărtășim, și apoi un exemplu de cel și întâiul vindecător, și anume Iisus Hristos, care a vindecat și chiar a înviat oameni, da, din morți. Practic, trebuie să începem să cercetăm dacă vrem să vindecăm. Eu am venit astăzi să vorbesc despre medicină, despre suflet, despre spiritualitate, pentru că sunt legate, despre Dumnezeu, despre Părintele Arsenie Boca, despre toate lucrurile care ne pot ajuta, despre o vindecare a sufletului, care ne pot ajuta pe noi să vedem că degeaba vindecăm trupul, degeaba vindecăm, să zicem, partea emoțională, degeaba vindecăm mintea dacă nu vindecăm și sufletul. Și modul în care se face, sau cum treptele de vindecare ale sufletului au loc prin aceste salturi spirituale, care o să vedeți că fără ele nu se poate, nu e vindecarea completă. Am adus o carte, o să prezint câteva cărți astăzi. Da, și o să-l rog și pe colegul nostru să vină să ne ajute în acest Sigur că da. Până atunci este vorba de o carte nouă, n-am mai prezentat-o, se numește Îndrumari pentru restabilirea sănătății. Este o carte scrisă de un preot, pentru că este vorba despre sănătate, dar este foarte interesant că preoții se apleacă asupra actului de vindecare, pentru că, într-adevăr, vindecarea este și în biserică, este prin har divin, o face preotul sub ghidajul, adică, practic, Dumnezeu o face prin preot, așa arată cartea, dar cuvântul acesta, vindecare, observați că este cuvântul care tranșede așa între preot și medic și atunci, într-un fel, suntem colaboratori în acest act al vindecării.
vindecării și e foarte important să vedem acest lucru. Mulțumesc frumos! Și acum, dacă răsfoim această carte, o să vedeți că ea este plină de înțelesuri. Eu mi-am spicuit un pic aici ca să fie mai ușor, dar din această carte citesc. Spune așa: o viață bine ordonată este cauza sănătății. Deci, practic, dacă noi avem o sănătate, deci dacă ducem o viață foarte ordonată, de obicei suntem sănătoși. În schimb, dezordinile spirituale se traduc inevitabil în suflet și în trup prin tulburări patologice. Practic, ce ne spune aici este că nu mai aduce o viață decentă, adică a mânca la timp, da? A ne îngriji, a face sport, a face mișcare și, să zicem, ceea ce numim noi de obicei că avea grijă de noi, știți, așa? Sunt lucrurile esențiale care ne țin pe noi în stare de sănătate, ci și problemele noastre spirituale și problemele noastre emoționale, care și ele contribuie, dar noi nu prea le băgăm în seamă pe acelea, nu prea le cercetăm pe acelea, nu știm că și ele trebuie investigate, ele trebuie tratate, urmărite, evaluate și vindecate. Și lucrul ăsta de obicei nu se întâmplă, pentru că spuneam eu și spun asta la fiecare pacient care intră în cabinetul de medicină holistică, niciun pacient nu este văzut de obicei în 4D. Este văzut secvențial, pe rând, de către un medic, să zicem, de familie sau medic de o anumită specialitate în fizic, de către psiholog, extraordinar de rar, aproape deloc, dacă cumva ajunge la psiholog, niciodată de un medic de suflet, pentru că nu există, și foarte rar numai când ajunge la stare de nebunie, insomnie sau o depresie, de către psihiatru. Practic, noi suntem evaluați, suntem, să zicem, investigați foarte superficial, aproape o pătrime. Și asta foarte rar, pentru că eu am avut și pacienți care nu se duc deloc la doctor, nici măcar pentru evaluare fizică. Dacă citesc tot din această carte, spune așa: orice boală pornește dintr-o problemă spirituală, adică de unde? De la esența noastră spirituală, care este cauza cea mai profundă, este și cea mai importantă a noastră, iar procedele de vindecare care nu se adresează decât trupului nu au din acest motiv decât foarte puțin sorți de izbândă. Lucrul ăsta se știa de pe vremea dacilor. Adică, ca să înțelegeți cât de profund, și grecilor, adică atât de profund, și ei se adresau, și am avut emisiuni pe tema aceasta în care spuneam că ei se adresau sufletului, de atunci știau ei că trebuie să te adresezi sufletului ca să vindeci. Vindecarea sufletească, de asemenea, care încheie procesul de vindecare, că apropo, noi avem mai multe vindecări. Noi credem că ne putem vindeca decât în trup, da? De exemplu, să zicem, avem o angină acută, da? Și ne tratăm cu antibiotice și să spunem că rezolvăm acest lucru. Nu prea știm când se finisează acest lucru, când se termină, când se finalizează acest lucru, nu prea avem metode să vedem asta. De obicei, un tratament cu antibiotice arată așa, că că dacă pacientul nu mai are simptomatologie, nu mai face febră și dacă avem 5-7 zile de antibiotic, de obicei încheiem tratamentul cu antibiotice, considerând că este final. Și nu este. Pentru că, de fapt, această problemă la nivelul gâtului, de exemplu, amigdalitele acute sau orice alte forme de aici, arată o problemă de comunicare, de exemplu. Și ar trebui să începem să vedem, să investigăm poate și tiroida, să vedem dacă nu e o spondiloză cervicală sau să vedem care este problema, de fapt, de comunicare care o arată aici, pe lângă și problema de imunitate pe care o arată. Deci, cu alte cuvinte, vindecarea sufletească încheie procesul de vindecări în trup, emoții, să zicem, minte, are durata cea mai lungă, apropo. Deci, dintre toate, sufletul se vindecă cel mai greu dacă îți propui să-l vindeci. Unii nu își propun să-l vindece. Iar nerealizarea acestei trepte de vindecare finală, obligatorie și cea mai grea de făcut, nu va duce decât la mutarea bolii dintr-o regiune în alta a corpului, fără a obține succesul deplin. Deci nu facem decât să obținem boli cronice. Adică nu face decât să amânăm procesul de vindecare, pentru că niciodată nu mergem până la capăt, adică să facem o vindecare în 4D, ceea ce presupune și vindecarea sufletului. Cu alte cuvinte, se spune că, tot ne raportam la actul spovedaniei, că actul spovedaniei rupe, de fapt, prin iertarea păcatelor, greșelilor, erorilor, așa, această legătură dintre cauză și efectul bolii. Deci actul spovedaniei, făcut de Dumnezeu prin preot, este cel care taie cumva această legătură între cauză și efect. Și, practic, între cauză și efect, adică ce ne îmbolnăvește pe noi, sunt tocmai aceste erori, greșeli, virusări, adică niște falsuri, adică niște neadevăruri care sunt în noi, care nu înseamnă neapărat că sunt exprimate ca neadevăruri verbale, pot să fie, de exemplu, niște neadevăruri legate de faptul că ne simțim mai mici decât suntem,
că suntem mai puțin curajoși decât de fapt suntem, că suntem niște persoane care credem că nu facem față și putem face față, adică sunt niște erori, niște interpretări mai degrabă ale minții noastre, neadevărate, sunt niște lucruri care ne îndepărtează pe noi de latura noastră divină, perfectă, prin creație. Cu alte cuvinte, bolile noastre își au originea în noi. Cam așa? Și acest fapt face ca noi să avem acces, într-un fel, la propria vindecare. Sigur, dacă boala adică aia... noi putem să ne vindecăm. Da, din moment ce problema era a dumneavoastră. Deci problema e în noi, numai că trebuie să o descoperim, știți? Problema este în noi și dacă, știți, eu întotdeauna am avut așa un lucru, că, în general, când ai o problemă, să o rezolvi și depinzi de alții, ți-e foarte greu, că nu poți să controlezi acest lucru. Tu ești o persoană care poți să faci și depinzi de alții și pentru că ăia nu vor, nu poți să rezolvi. Dar dacă depinde de tine, asta este un lucru grozav, e o veste minunată că lucrurile depind de tine, pentru că asta înseamnă că accesul e la tine, controlul e la tine. Deci trebuie decât să începi să vezi cum se face și de ce, cum se începe acest lucru. Sau să cauți care este acest lucru. Deci, practic, e o veste minunată acest lucru. Dar, dacă există un dar, știți? Dar, acum este problema în felul următor, că este mai greu de făcut. De ce este mai greu de făcut? Pentru că ca să ajungem la însănătoșirea noastră trupească, adică o vindecare completă, este necesar ca mai întâi această minune, pentru că actul vindecării e considerat minune, nu știu dacă știți. Actul vindecării este așa ceva total neașteptat, este total râvnit, este de lumea medicală până la urmă, știți, este total așa ceva... De multe ori de necrezut. Da, uneori de necrezut și pentru pacienții care nu mai speră o minune, știți. Și el trebuie mai întâi această minune, această vindecare să se întâmple în centrul nostru, în esența noastră, adică să se întâmple la cauza care a declanșat această boală până în periferie. Și atunci, dacă nu vine de acolo acest lucru, dacă nu, cum să zic, declanșăm acolo această vindecare, ea nu poate să fie o vindecare completă, cum spuneam. Uitați ce spune, tot în această carte pe care am prezentat-o, spune așa, adică mai întâi să ne lepădăm de omul vechi, pentru că suferim o transformare prin vindecare, și să ne îmbrăcăm cu cel nou, adică să ne schimbăm. Pentru că, de fapt, îndepărtarea acestui fals, acestei erori, acestor, să zicem, neadevăruri din noi, da? Din cine suntem noi cu adevărat ca esență, din originalul nostru, ca să înțelegeți. Că noi avem un original al nostru prin creație divină de 10. Da? Și unii de 11, de 12, că vin un pic mai mult decât alții, să zicem, dar în principiu de 10. Și dacă noi de la originalul nostru de 10, noi ajungem la un 7, la un 8, știți? Noi suntem ceva, nu mai știm cine suntem, adică avem o problemă că nu mai vedem 10-le din noi, știți? Cu alte cuvinte, medicina actuală, deci, trebuie să-l ajute pe bolnav să-și asume bolile. Adică să înceapă să și le vadă, să și le asume, să fie prezent la ele. Și exact cum a spus dumneavoastră, că boala este în noi și foarte bine ați spus, practic această boală este ca o virusare, cum spuneam, și noi trebuie să depistăm eroarea, virusarea, deci. Și deci bolnavul trebuie, prin colaborarea dintre știință și credință, pentru că dacă vorbim de vindecare, ați văzut lucrul ăsta, îl facem și în biserică, trebuie să începem să vedem și niște legături prin acest lucru. Deci bolnavul trebuie să treacă de la un mod pasiv de a-și trăi boala, știți? Adică să zic că asta e, sunt bolnav, mă duc la doctor să mă facă doctorul bine. Sau dacă nu mă face un doctor, mă duc la alt doctor. Și doctorii ăștia care nu mă fac bine și mă duc la al treilea doctor. Și doctorii ăștia nu știu să mă vindece. Dar problema este nu numai la doctori, după cum vedeți. Deci acest mod pasiv, în sensul că tu, medic, vindecă-mă pe mine și eu nu am nimic de făcut decât să iau niște pastile și să-și cer ție să mă vindeci că te plătesc, este un mod care trebuie să-l îndepărtăm. Trebuie să nu mai ne raportăm așa la el. Așteptând vindecarea, deci prin acte medicale și trebuie să transformăm acest mod pasiv într-un mod activ. Adică ca și pacientul, printr-o dorință personală, arzătoare, adică el să-și dorească vindecarea de la medic, de fapt de la Dumnezeu prin medic, cum se întâmplă și de la Dumnezeu prin preot.
pentru că de fapt nu vindecă nici preotul și nici medicul, vindecă Dumnezeu cumva, pentru că Dumnezeu este și Cel care a creat această ființă umană. Noi ca și indivizi, noi nu știm să ne creăm, noi ne creăm așa prin cei doi părinți și prin sufletul care vine de sus al lui Dumnezeu. Deci practic noi asigurăm decât partea materială, genetică, anatomică, fiziologică, dar această parte sufletească care vine de la Dumnezeu, noi nu putem să o dăm, nu putem să o prestăm, pentru că nu știm la ora asta nici cum arată sufletul, nici nu-l vedem, nici nu știm cum să-l facem, să-l recreăm, nu știm cum să-l menținem pe pământ. Dacă el vrea să plece și este chemat sus, el pleacă, deci nu ne întreabă dacă vrem. Și practic este și lucru pentru care noi murim, pentru că nu știm să-l facem pe acest suflet. Dacă noi am ști să facem acest suflet, l-am pune noi, când ar fi vorba să murim, și n-am mai muri. Și omenirea la ora asta moare pentru că nu știe să facă acest suflet. Nici nu e bine să-l facem, dar vreau să spun așa ca idee, că de fapt asta e problema. Cu alte cuvinte, trebuie să începem să vedem că actul de vindecare nu este decât apanajul medicului. Trebuie să înceapă să fie un act de prezență, un act de asumare, un act de responsabilitate al pacientului, al bolnavului. Adică și bolnavul trebuie să se gândească de ce e el bolnav. Că poate lucrul ăsta trebuie să-i spună lui ceva. Și el trebuie, când este bolnav, nu numai că trebuie să se ducă la medic, dar trebuie să găsească el, să înceapă împreună cu medicul, împreună cu preotul, trebuie să cerceteze și el că de fapt asta este vindecarea lui, nu e vindecarea medicului. Medicul e sănătos de obicei, știți, adică. Deci problema nu e la medic, nu medicul e responsabil. Medicul face un act, da, acolo. Dar problema, cel care trece prin actul vindecării este pacientul și el trebuie să se frământe, el trebuie să vadă cum anume se face acest lucru. Și acum avem o veste foarte bună, foarte multe depinde de el. Și dacă depinde el, înseamnă că mai sunt și situații, dincolo de faptul că nici medicina nu vindecă, mai sunt și situații când nici pacientul nu participă la actul de vindecare foarte mult, că nu-și dorește foarte mult să se vindece. Eu am avut astăzi o pacientă, că știți, eu vin din consultații și am avut o pacientă astăzi în vârstă, 77 de ani. 77 de ani și dânsa, mă rog, era în tratament la mine, se simțea ceva mai bine, venea cu fiica ei și am întrebat-o, cum te simți, mamaie, că știți cum este? Mă simt bine, da, mă doare aici și mă doare aici și mă doare aici. O durea iar peste tot ca la început, știți? Deși arăta pe aparat că e mult mai bine, fata ei dădea din cap că e mult mai bine, adică, dar ea se văita tot timpul și că nici n-are rost să se mai vindece, că oricum e bătrână și moare, ceva de genul, știți? Și atunci i-am spus, îmi pare rău, dar să știi că eu nu te mai tratez, pentru că eu nu pot să te tratez dacă dumneata nu-ți dorești să te vindeci, ce mai cauți la mine? Deci, dumneata te duce acasă și te pregătești să mori. Și am fost foarte șocată că am luat-o așa și am spus, dacă te vaiezi decât și nu-ți dorești actul vindecării și iei decât niște picături așa ca să faci mie plăcere, nu trebuie neapărat. Că eu n-am nicio problemă dacă nu le iei. Dumneata trebuie să te hotărăști dacă vrei să te faci bine sau nu. Și acum mie mi-arată pe acest aparat că dumneata ai niște rezultate. Păi am niște rezultate. Păi atunci hai să le vedem și pe astea, că nu le știți? Și a fost foarte interesant că până la urmă a reușit să tacă și să înțeleagă că de fapt dânsa este într-un proces în care și dânsa trebuie să participe și să-ți dorească această vindecare, chiar dacă are 77 de ani. Dacă îmi permite să continui pe această întrebare. Deci, cu alte cuvinte, trebuie să vedem că noi, ca ființe umane, avem aceste provocări ale noastre, că sunt niște provocări, să știți, această bolile. Bolile sunt niște provocări ale noastre și că Dumnezeu, fără a fi vreodată cauza bolilor, știți că la un moment dat oamenii spun așa că Dumnezeu îmi dă aceste boli și că din cauza lui, știți acest lucru. Da. Deci fără a fi vreodată cauza bolilor și suferințelor, totuși, pentru că de fapt ele, știți, ele sunt consecința conform legilor firești, cauză-efect, din univers care funcționează, că avem niște legi de genul ăsta în univers, adică dacă tu ai o problemă, primești ce meriți. Deci dacă tu greșești cu ceva, se întoarce, plătești pentru ce ai greșit, știți acest lucru. Asta este lege universală, cauză-efect în univers. Și conform acestor legi firești, cauză-efect, dacă păcătuiești, adică ai o falsitate, o virusare, e o boală. Adică la păcat ai boală, știți? Asta se spune în biserică și în religie. Iar aici, în medicină, se spune că dacă tu ai o problemă, o deviere, de exemplu, a minții și ești mânios, furios, coleric și tot timpul te enervezi, îmbolnăvești ficatul.
Adică se produce o îmbolnăvire a ficatului datorită unor emoții pe care nu le poți stăpâni, deși tu ești o ființă umană, nu ești un animal și ar trebui să stăpânești aceste emoții, să ai controlul acestor emoții. Că de asta ți-a dat Dumnezeu conștiință ca să poți să controlezi asta, că dacă am face tot ce ne-ar veni, ar fi o problemă. Și nu avem voie să facem decât anumite lucruri care ni se permit în societate, care sunt bune și care ne țin în stare de sănătate. Deci, spuneam că Dumnezeu, deci fără a fi vreodată cauza bolilor și suferințelor, poate totuși să autorizeze, în ghilimele așa, și să le folosească pe aceste boli, adică să le permită existența lor și a suferințelor în vederea unui progres spiritual al omului. Adică pentru evoluție spirituală. Deci, cu alte cuvinte, lucru pe care îl spune și Biserica, este și în religie, este și în Biblie, cum că bolile noastre sunt un fel de cadou așa mai amar. Știți? Un cadou așa mai amar, mai de necesitate, știți? Adică o să vedeți că nu e din prima așa, dar dacă în final noi nu evoluăm, apar aceste boli care ele de fapt ne cam îndeamnă, ne cam forțează să evoluăm spiritual. Deci ca niște lecții. De exact. Ia uitați. Deci dacă noi știm că bolile noastre sunt vindecabile de Dumnezeu, că așa sunt, că așa scrie la religie, și avem credință deci în puterea Lui și în dreptatea Lui, că știți, unii spun, dar de ce am eu boala asta? Dar de ce am eu cancer? Dar de ce eu? Dar de ce eu sunt atât de chinuit? Că n-am făcut nimic. Știți că mie mi-a spus cineva, dar eu n-am înjurat? Dar eu n-am dat în nimeni, eu n-am omorât pe nimeni. Și zic, dar de alte păcate nu știi, că mai sunt și altele. Că ăștia sunt păcate, dar sunt cele mai grave, știți? Dar mai sunt și alte păcate. Dar zic, de mâniat ai mâniat? Da. Și de invidios ai fost? Da. Păi și astea tot păcate sunt. Știți? Bun. Deci spuneam că dacă avem credință în Dumnezeu, în puterea Lui și în faptul că El poate să ne vindece aceste boli, practic în existența Lui și rostul bolii în evoluția noastră, singurele lucruri care ne rămân când noi conștientizăm acest lucru și pe care trebuie să le folosim noi în actul vindecării sunt aceste trei lucruri. Și anume, credința noastră în Dumnezeu, dorința de vindecare arzătoare, adică să ne dorim să ne vindecăm, nu decât să ne plângem de anumite simptome. Că sunt persoane, știi cum am spus înainte, doamna care decât să plângea, dar nu-și dorea foarte tare să se vindece și spunea asta pe gură. Și ultima, dorința noastră pentru evoluție spirituală. Adică dorința noastră să înțelegem că de fapt această boală este un mesaj, este o trecere, este o provocare, este o încercare, e un test, e un examen. Da? Chiar prin boala ca metodă, ca lecție, care are scopul de a îndepărta sau de a conștientiza aceste greșeli, erori pe care noi le avem și pe care nu le vedem, că nu le vedem. Și uitați aici, faptul că numai însăși credința este suficientă ca noi să putem avea acces la vindecare de la Dumnezeu, este... O să citesc ceva aici, tot din această carte, care spune așa: Domnul nostru Iisus Hristos ne dă soluția vindecării. Dacă veți avea credință cât un grăunte de muștar, veți zice muntelui acestuia, mută-te de aici, dincolo, și se va muta. Și nimic nu va fi vouă cu neputință. Cu alte cuvinte, orice lucru pe care noi, deci această încredere, că de fapt ce înseamnă să ai credință? Înseamnă să ai încredere în Dumnezeu și să știi locul tău, smerenia ta în fața lui Dumnezeu, care nu înseamnă că tu stai în genunchi, trebuie să stai în genunchi, nu înseamnă că tu ești prost, nu înseamnă că ție trebuie să-ți fie frică, pentru că n-ai de ce să-ți fie frică de Tatăl tău, înseamnă că pur și simplu ești ceva ce depinzi de Dumnezeu cumva, că de la El te-a făcut, El te ține, El te ajută, El te vindecă, da? Și El te și omoară dacă e cazul că nu mai ești, da? El te conduce în această experiență a ta și în momentul în care tu ești prezent la această credință și tu știi că atât ca să fii credincios decât, trebuie să știți că practic nu ai de ce să-ți fie frică de boală și nu ai de ce să-ți fie frică și nici de moarte. Pentru că până la urmă unele boli se finalizează cu moarte. Noi oricum suntem sortiți să murim, știți? Deci oricum avem o setare de moarte. Acum nu mai contează până la urmă când mori, că mori mai devreme sau că mori mai târziu, pentru că dacă stăm să ne gândim așa, însăși viața e o experiență lungă, scurtă, până la urmă oricând poți să ai o altă setare, știți, ca idee, și important nu este cât trăiești, până la urmă nici cum trăiești, ci ce salt spiritual faci în această prezență. Cu ce pleci de aici, de fapt?
cu ce experiență benefică la nivel de conștientizare și la nivel de conștiință, pentru că, de fapt, noi dacă noi începe să trăim sau să începem să înțelegem că, de fapt, toată viața noastră care curge dimineața până seara, am începe să o trăim de la nivelul conștiinței. Adică să ne auto-reflectăm, să ne auto-sesizăm, să începem să ne vedem ce salturi facem, să vedem cum să fim din ce în ce mai buni pe fiecare zi dimineață până seara. Eu, de exemplu, asta fac. Sunt într-un proces permanent în care încerc să măsor de dimineață până seara ce salt am făcut. Cu ce anume sunt eu mai bună astăzi decât ieri. Și uneori nu-mi iese, știți? Uneori greșesc, uneori mă mai vinuiesc și n-am voie, așa, dar sunt într-un permanent proces în care de la o zi la alta încerc să depășesc și să înțeleg către ce mă îndrept. Că e un ghidaj, știți, nu e așa la întâmplare. Și dacă n-am fi, cum spuneam, nu ne-am trăit viața numai din, să zicem, legile minții, numai din percepțiile minții, adică că e bine, că nu e bine, că am făcut atâția bani astăzi, că n-am făcut atâția bani, că ne-am certat cu cineva, că nu ne-am certat cu cineva, că astăzi am fost obosiți, că astăzi nu știu ce realizări am făcut. Dacă nu ne-am uitat decât la asta și ne-am uitat, de fapt, la salturile noastre spirituale ale conștiinței noastre, trebuie să știți că asta ar fi adevărata, de fapt, viața noastră. Asta este lucru care trebuie să fie prezent în viețile noastre și asta este măsura. Noi venim aici pentru această măsură, nu pentru câți bani facem, nu pentru ce relații extraordinare avem. Și e bine să le avem și pe acelea că ne împlinesc și sunt baza salturilor noastre spirituale, dar nu asta e ideea. Pentru că de cele mai multe ori când întreb pacienții mei, întreb care este rolul nostru pe pământ, primul lucru este așa, ca să am o casă, o familie. Și zic, bine, asta au și păsărelele și rândunelele au acest lucru și toate animalele fac asta. Dumneata, ești mai evoluat decât asta, ai mai mult decât, ai teme mai mari. Și zice, ce teme am? Păi, pentru că dumneata ai un spirit evoluat, ești o persoană care ai conștiință, temele dumitale sunt și ele de ordin subtil, nu sunt de ordin material. Deci noi nu luăm nimic când plecăm din această viață, nu plecăm cu nimic în fizic. Lăsăm trupul, ambalajul, corpul nostru aici, capsula noastră, o lăsăm în pământ, se întoarce, din pământ a venit și corpul nostru spiritual, da, sufletul nostru, pleacă, da, împreună cu conștiința și cu o bucățică din mintea noastră, ca dintr-un puzzle, 21 de grame, da, în această, să zicem, experiență în care el vine aici să se dezvolte, să plece cu ceva, să plece cu ceva interesant și să plece cu ceva care înseamnă că suntem cu un pas mai sus. Cam așa. E cineva care nu e bolnav? Există persoane de acest fel? O să vă răspund. E cineva care nu-i aparține lui Dumnezeu? Pentru că așa operează Dumnezeu. Dumnezeu se pare că cu noi operează și cu boală. Și atunci trebuie să știți că dacă noi suntem toți făcuți la fel și suntem toți creații divine la fel, trebuie să știți că nu există o persoană care nu este bolnavă. Deci. Dar, ia uitați, sănătatea este un dar prețios de la Dumnezeu. Așa se spune. Imediat, nu știu dacă știți, că imediat după ce Dumnezeu l-a făcut pe om, din țărâna pământului, că așa se spune, și i-a suflat această suflare de viață, adică i-a dat suflul vieții. Sufletul și trupul său posedau o sănătate deplină, adică era perfect sănătos, pentru că erau pătrunse de energiile divine. Deci la început, practic, era perfect, nu exista o stare de sănătate deplină. Datorită păcatului neascultării părinților Adam și Eva, am pierdut practic această haină de lumină protectoare dumnezeiască și de atunci sănătatea trupului pentru orice om nu mai poate fi un bun dobândit în mod definitiv. Adică nu putem vorbi la nimeni că are o sănătate perfectă, trebuie să știți. Deci sănătatea este de fapt un fel de stare de sănătate. Adică nu mai este sănătate așa 100%, este o încercare de a fi sănătos cât mai aproape de original și nu mai există niciodată în mod absolut. De fapt, nu este altceva decât un echilibru parțial și provizoriu, o stare de mai puțin de boală, ca să înțelegeți. Și dacă este așa, trebuie să știți că, după cum vedeți, reapare mereu ca un însoțitor inevitabil al vieții noastre acest cuvânt numit boală. Este ca o parteneră, cumva până la urmă, care nu ne place, știți? Dar este un fel de ceva în firescul vieții, da? Ceva care este foarte aproape de noi și oricât ne-am strădui să ne păstrăm sănătatea, totuși, la un moment dat, ne vom îmbolnăvi. Adică ne vom găsi pe patul durerii,
Că așa arată când te îmbolnăvești, suferi și câteodată stai și la pat. Știți acest lucru? Și fie că suntem bătrâni, fie că suntem tineri, fie că suntem copii, bărbați, femei, buni și răi. Nu contează. Deci toți ne îmbolnăvim, dacă m-ați întrebat asta. Deci toți, fără deosebire, trecem prin această probă de foc care este numită boală. Acum, Dumnezeu, deci, îngăduie lipsurile și neajunsurile din viața noastră, care pot duce și la boală, nu fără un scop. Și anume, întotdeauna scopul lui Dumnezeu în toată această provocare a bolii este că El lucrează cu noi prin aceste lecții, cum spuneați dumneavoastră. Și care credeți dumneavoastră că este de fapt scopul acestor lucruri? Adică care e miza? Miza este o relație mai bună a noastră cu El. O regăsire a noastră, să zicem, o includere a noastră conștientă, pentru că noi oricum suntem tot timpul cu El. Numai că noi la un moment dat, din cauza minții, care mintea știți că mai are ea niște problemuțe, noi facem un fel de separare. Adică ne separăm puțin, mintea zice, nu mă interesează, eu nu știu că sunt de natură divină, dar cine îmi spune, dar care-i treaba, eu sunt deștept, am citit, nu e adevărat, este știință, este așa. Și la un dat apare o separare așa a noastră de divin, lucru care se întâmplă în boală prin depresie, ca să știți, și prin alte boli psihice. Și atunci, în momentul în care se vindecă aceste boli, că separarea înseamnă boală, că separarea înseamnă un fel de deconectare de la energia divină. Și acum noi suntem conectați la energia divină, care este singura noastră, de fapt, energie care ne ține pe noi la un potențial ridicat. Eu am discuții permanente cu pacienții în cabinet, că uitați cum suntem noi. Deci noi suntem, să zicem, ăsta este corpul, da, nostru, aici este iubire, că sufletul nostru stă în iubire și sufletul nostru vine așa ca un cordon energetic și intră într-o priză numită Dumnezeu. Adică este conectat la această sursă energetică. Practic, noi de aici ne alimentăm cu energie. Ăsta e ca un telefon, iar acesta este un fir invizibil care încarcă telefonul. Dacă cumva acest fir nu este foarte gros, nu este puternic, are probleme, sufletul, adică dacă noi are traume, are diverse probleme, trebuie să știți că apărem ca un telefon care piuie. Deci ceva care se deconectează, care nu are energie suficientă. Și noi credem că energia corpului uman este dată de mâncare, apă și aer, de ceea ce nu e adevărat. Pentru că trebuie să știți că ele sunt importante, dar trebuie să știți că la un moment dat, dau eu acest exemplu, dacă sufletul pleacă din corp, rămâne un cadavru cald încă, că de-abia a plecat, și noi încercăm să-i dăm toate aceste consumabile, de exemplu, putem să-i punem în stomac mâncare și apă, da? Dar trebuie să știți că nu reînvie, deci pentru că nu poate procesa, că nu mai are viață în el, și de asemenea are și aer suficient degeaba. Cu alte cuvinte, cel care face ca această capsulă, că trupul este o capsulă, să repornească, este energia care vine de aici de sus. Nu este ceva ce poate fi alimentat din ceva ce este pământesc. Deci, cu alte cuvinte, acest lucru este energia noastră. Și dacă noi vrem o separare de la energia noastră, ce credeți că se întâmplă? Se întâmplă că ăsta nu mai funcționează. Adică e clar că are o problemă, că nu mai are energie. Știți? Foarte interesant. Foarte interesantă și asocierea. Sigur că da. Nu, că trebuie să începem să vedem lucrurile mult mai bine. Acum, practic, durerea trupească are drept scop, deci, să ne determine a ne apropia de Dumnezeu, cumva, sau de a înțelege mai degrabă apartenența noastră la divinitate, pentru că trebuie să știți că noi suntem cumva niște degețele așa din acea sursă energetică. Adică suntem niște trimiteri, suntem niște bucățele mici din același lucru. Practic, noi suntem un tot unitar, aparținând toți, venind din același loc. Că practic sufletul dumneavoastră, da, cum ar fi așa cordonul ăsta energetic, de la dumneavoastră și cel de la mine, ne întâlnim acolo, noi două, știți? Undeva sus, într-un punct comun ne întâlnim. Și acela se numește Dumnezeu. Acum, nu trebuie să fim dezamăgiți. Pentru că știți, părem că suntem dezamăgiți că Dumnezeu ne dă boli. Cum să ne dea Dumnezeu boli dacă ne iubește? Adică, știți, și de ce ne dă și cancer? Și de ce ne mor copiii? Știți? Adică, știți că e o problemă. Da. Acum, deci nu trebuie să fim dezamăgiți dacă Dumnezeu Hristos ne refuză ceea ce îi cerem. Că noi îi cerem să avem bunăstare, noi îi cerem să avem o viață bună, noi avem tot felul de lucruri, știți, când ne rugăm seara, noi avem așa o listă de cereri ce vrem noi să facem, da. Și ne dă altceva. Noi cerem ceva și ne dă altceva. Și atunci ne dă altceva, dar acel altceva este mult mai important pentru noi. Și noi așa, să zicem, în eghiobia noastră nu înțelegem.
că de fapt ne dă mântuirea, cum ar veni, ne dă vindecarea sufletului, pentru că de fapt asta înseamnă, ne dă o vindecare, o evoluție a sufletului nostru. Ne crește sufletul. Știți? Sănătatea sufletească este infinit mai scumpă decât cea trupească. Deci pentru trup, bolile sunt o băutură amară, iar pentru suflet, o tămăduire mântuitoare. Foarte frumos. Va trebui să luăm un scurt moment de publicitate. Da. Doamnelor, domnilor, rămâneți pe Argeș TV, revenim în câteva minute.